din partea lui Ianu și Eli pentru scumpul lor băiețel Matei. Să fie! Frumusețe de băiat are tata și e drag, nu mai pot de fericit, sunt un tată împlinit. Frumusețe de băiat are tata și e drag, nu mai pot de fericit, sunt un tată împlinit. Cine mi-a schimbat viața e băiatul tata, de dragul lui mă topesc, Doamne ce mult îl iubesc. Regele din casa noastră, sunt o mamă norocoasă, cât mă țin puterile, îi fac toate poftele. Regele din casa noastră, sunt